apropie-te. Te lăsăm de data asta. Revenim în forță cu partea a doua și începem cu Ana Larisa. Fată frumușică? Frumușică. E prietena lui prietenul meu, nu știa? Nu știu, da, Da, Care? e fată de treabă. Ionuț Rusu? Ionuț Rusu. E băiat, Nu cred că știu. eu știu, e băiat de Nici eu treabă. nu L-am prins 2 ani la școală. Se ține de treabă, e bun băiat. Și el se ocupă cu... Știți ce urmează. Cu sala. Sandu Leon, prietenul nostru! Salutăm pe tanti Carofița! Așa filmarea Zic cu că Mihaiță. așteptăm o cafea de la ea. La asta am Carofița, nu avem nevoie de la tine. Roxana Eres. Roșu. Eres, așa scrie. Perez. Bă, eu cred că am lăsat odată un comentariu că e drăguț. Deci asta e părerea mea. Că e drăguț. Simpatic. După cum am văzut, cred că asta e și părerea mea. Da, suntem toți de acord. Da. Da. Și Da. mai 3 de da. 3 de Ba nu 4, îmi cer scuze. Poți să treci și ne Timbru Vlăduț, așchiuțe. Pot balon Pătrunjel. Nu. Bă, ușor că mi dați recuzit, aș Da, dați. mie ca jos. Anda Narcisa. Nu știu. Eu nu cunosc așa de bine. Nu. Nici eu. Nu vorbesc serios, Nici n-am eu. vorbit niciodată cu ea. Stai, știi să Nu, dar nu stau și eu la tine, dar zic așa, știi, vorba bine. Eu poate cunosc puțin. Da, eu mi-am mi se pare că e foarte frumoasă. Da. Da. GUTDS, coleguța mea. Vorbește el mai mult în partea asta. Are Chiar- prioritate. De dreapta. Gata de ea. Ești drăguță? Și de pun dulce. Da? Da. Am ajuns la Luciana Cobuț. Am văzut că și ea au făcut păreri. Bravo, chiar amâna, nu știu dacă sunt exact așa cum sunt oamenii în realitate, dar treaba e bună. Ești fată drăguță, simpatică. Nu te cunosc așa de bine, dar asta e. O să fac foarte frumos. Următoarea. Acum Da, ce lăsăm cu ea? Îi dăm prioritate, frate. Dați fit faptul. Am ajuns la o persoană chiar... O cunoaște toată lumea de aici, Da. nu pot să zic că nu. Eu sunt primul care o cunoaște cel mai de aproape, să zicem, nu? O să E- rămas coleg de repetiții cu ea. Să zicem, Și eu. hai să suni frumos data asta. E celebra interpretă de la ansamblu Muntenii Broștenilor. Munteni. Da, Munteni, așa se cheamă. Tu nu știi la ce ansamblu ești? Nu, Bă, băiatule, Acum nu știam. Acum Bă. știu. Și cred că și-o dași seama. Da. E vorba despre Camelia Todosia. Am să nu zicem că face nepotism, îi trebuie chestii, dar așa au fost la rând aici, după Luciana. Da. Camelia, ești sora mea, ești frumoasă. Și seamănă cu tine. Nu prea seamănă cu mine, da? Glumeață, nebunată, toate cele bune. Ajungem la Alexandra. Pe Alexandra voi nu o cunoașteți? Nici eu. Poate doar eu din privire, dar... El poate o cunoaște din priviri. Eu am impresia, Alexandra, după poză, e o fată frumoasă. Nu știu exact în ce clasă, dar eu am o vagă impresie că mă place. Dar poate mă înșel, asta e părerea mea, corect? Corect. Oh. Tot de vedere. Asta e punctul meu. Ajungem la celebra, la micuța CH, adică Justina CH, nu prea o cunoașteți. Sub denumirea de micuța CH, așa îi spun eu. Da, e o tipă foarte grozavă, amuzantă și toată nebunia, să zicem, o pornit, da, de la ea. Gândiți-vă că e mica CH, nu vă gândiți cum e cel mai mare. La un alt Bă, nivel. dar hai totuși să zicem, nu? Astea amândouă, sunt drăguțe, foarte frumoase, deci n-are rost să... Da, să trecem la următoare. Da, sunt fete din nota 10. Eu beau ceai aici de plante. De crocodile. Adelina Login. Adelina Login. Simpatică, cred. Dar nu am stat de vorbă cu ea. Pot să zic că e foarte frumoasă, are niște ochi superb și Da, mie mi se pare fată... are și structura feței și tot, e foarte... Pare a fi fată de treabă, e prietene cu... Zic, vă uitați acum, uitați-vă viitor să vezi cum o să arate. Da, bine. Deci, lăsați. Abel, Daniel, Abel. Abel, Abel, e știmuț. îl cunosc pe băiat, cred că de privire așa, e din Mădei, pare băiat ok. Intra nouă, nu știu. Șeful, ce rimă, prieten? Băi, dar eu când nu fac rimă. Ajungem la Mădălina Țuțuianu. Hai să ia ceva. Băi, Ce asta din frate meu? e drăguță. Și... Bă, mie mi se pare că e fată de treabă. Ce de treabă? I-am cerut odată un număr de telefon, nu mai contează cui că ea știe. Și mi l-a dat, nu a zis că nu vrea, știi? Și drăguță și... Da, și eu am Și până la întrebat. urmă, e jumătate consăteancă cu noi, De nu? acum? Da, Asta și contează. mult. Și eu am întrebat, și eu i-am zis să-mi dea numărul. Dar Lasă Bela, aici- hai să trecem la următoare. Gabriela Fedeleș. Păi, o salutăm pe Bela cel puțin, eu nu Bela, știu da. voi ce vreți să-i faceți. Bela, cum te salută Narcis, vreau să... Vrem să facem, când auzi de video care vrei să faci tu, să ne arăți și nouă cum s-a arătat Narcis, da? Respect maxim și pentru tine și de pentru la el. noi chestia aia, deci nu. Da, nu știu cine e profesor, eu, Da. da, Ion Ioneluță. Nu știu cine e. Eu o cunosc, eu parcă am prins-o un an la școală în Borcan. Cred că nu, Parcă eu nu. nu. Bă, eu mie mi se pare o fată foarte frumoasă.
Punct. Și atât, nu? Puține cuvinte. Nu e vorba de puțin cuvinte. Ajungem la Alexa Ale. Nu știu. Nu știu, dai, bagă. Bine. Nu știți? E drăguță, da. Nici eu O nu știu. știi el, dar nu Oana Crețu. Bă, mi-a mi se pare că e o tipul, cred că trebuie să fie ok, bă, până la urmă, dacă toți suntem prieteni pe Da. Facebook, ce naiba, nu? O să Da. Și acum ajungem, Dănuț, fratele să nostru. nu zici, Dănuț, că nu te salut eu cum ne salutam când eram pe sistem. Hai noroc și foc, e cenzurat, îmi pare rău că nu pot să zic așa. Aș vrea să zic cu bancul cu Dubai, da. Cu Da, Dubai, da. Dubai, da. Bă, Dubai o să fie. Bun. Când te apropii înspre România, îți pregătim Duba ca să vii, băi. Îți pregătim și o carne de ceai cu... Da, aici ai de plante asta. De medicinale. Da. Dănuț e băiat foarte de treabă, Cardănuț. Gingin. A, Pătrățică. salut, eu acum. Pătrățică. Bă, dar el e în urmă cu relații. Nu știrile. Nu știu. Lavinia Niculiță. Da. La vine? Consorteaca noastră. Jumate. Surarea pe nostru. Drăguță, simpatică. Chiar o Ștefan, nu am mai văzut. Bă, Lavinia e foarte frumoasă, mi-a place, e, cum îi Colegul cu zice, tine e pe el? descurcăreață, nu, a fost, am prins-o la școală. Mie chiar îmi place, foarte de treabă. Da. Mircea Rusu. Mircea Rusu. Ăsta e Pigli, junior. Pigli? Nu știu. Te salutăm, băieți. Poate, salut boss, dar poate te cunosc sub altă denumire, dar nu așa, nu știu, nici nu văd poza de profil. Aici nu înțeleg ce se întâmplă. Nu, băi, în poza asta de profil. Ajungem la Fedeleș, la Anișa. Mi-a plac ochii ei. Da. Eu nu cunosc. Negri. Așa, bă, da, dar am o, cum îi zice, o slăbiciune pentru ochii negri. Da. Da. Eu știu ce e căprui, iar noaptea îi văd negri. Eu știu, ești frumoasă, asta e părerea mea, sociabilă, da. Băi, da, ați trecut de Cât e peste... frumos de vibe. Da, să vedem Da, în parte. cum îi zici, da, știi că Ca era... categorie, a? Da, da, da. Ana Cristina. Eu o cunosc. E drăguță. Simpatică și tu. Serios. Te-și da dracu. Odată ce o cunosc. Odată ce-l cunosc, da, Ce o cunosc pe zic e drăguț, nu? Normal. Mai departe. Tu știi doar fete drăguțe, nu? atâta. Urâte n-ai, nu știi pe Nu niciuna? știu, că nu, Nu. adică nu le bagă în seamă. Da. Hai, bă, da, tu bagă ele pe tine, ce Nu vorbești? lași. Hai, gata, bă, că trece timpul mai departe. Da, Emanuela Ursache. Nu, sincer, nu știu ce ai vrut să spui, că ori îl apropii Mihai, ori vrei să spui părerea noastră despre tine, dar eu cred că ești foarte de treabă. Ești o fată sensibilă și mai multe mai vorbim noi când mai revin. Da. Unii trece. Mădălina Niga. Tu ești psihiatru sau cum ești? Da, Mădălina... Ispita. Nu e adevărat, eu nu sunt ispita. Eu sunt Gata, doar... am ajuns la Mădălina Niga, nu vă mai certați. Asta e enorm. Vreau să spun întrebare dacă mai știi la ce se referă. Nu mi-am aminte. Nu, nu. Am o întrebare care tare mă apasă în piepte. Bă, iar vă certați? Ceva gen cât e dacă ai un ceas. Da, asta a fost de vineri după masă, mi-aduc aminte foarte bine. Hai, bă. Da, Mădălina... Sper că nu te-am spărat. Da, Mădălina, la tine toate sunt bune și frumoase, dar nu-mi place un lucru când postezi lucruri triste sau statusuri, nu? Da. Și- Bă, asta e părerea mea, nu. Corect. Mă sunt frumoase, Cred că prin fericirea ta, posibil te să fim și fericiți. rudi. Da. Posibil, mai ales eu. Pura Gabriel. Mai mare. Pura Gabriel, vă anunț eu, care sunteți în ansamblu, o să vă fie coleg cu voi. Îl cunosc foarte bine. Porati salutăm. Tot respectul la Dacă o să băieții de ajung pe și o cel. dată o pe cană de repetiție, Venus. nu, sunt Mihaela Gabriela Supreantu. să... E fată frumoasă, îmi place. Da. Da, am văzut o Frumoasă, poză foarte faină la ea, dar nu am vrut să nu ia. Sunt de ea și cealaltă jumătate, din cealaltă unghi, da? Să lăsăm, să trecem peste. Ajungem la... prietena noastră timidă. Da, ea e Simona. prietena noastră. Cu toate că ea zice că eu aș fi timid, dar ea e mai timid ca mine. Și mai știu eu pe cineva dintre noi trei care e mai timid. Nu contează. Mai timidă. Ajungem la Simonela. Sincer, Simonela, La mai mulți ani. aclamat, punem la mulți ani, dragă, să fii iubită și pe stânga și pe dreapta. Așa, Depinde și de față față filet. și în bună. spate. Și față și în spate, da. Da, asta e. Ești frumoasă, ești de-a noastră și ești bună și de casă. Dar poți vii și la un vinuț, că ești pe aproape. Nu e adevărat, e beau ceai de fructe. A, da, și Așa de acum fructe ai uitați. uitat de rodi, deci... nu- Ciprian Sandu. Salut, boss, ne-a petrecut Revelionul împreună, ești băiat de treabă. Da, corect. Și mai Salut, mai facem și colegul. la anul și Da. tot așa Da. să țin. Tot respect. Ciba. Și bă. Ajungem la... Fratele nostru din Dubai. Da, padrele nostru de la Dubai pregătită, da? Pregătită. Da, băiat de treabă, frumos, Ca lumea. ca lume. Știi, Aici ai... Ajungem la Denisa Carază. Te salut, Denisa. Tu ești o fată... Ești frumoasă cu toate că am mai avut una discuție, da? Așa? Cristina Elena Bicudaș. Nu, stai un pic. Eu pe tipul asta o credeam Sofie, dar m-am văzut că nu. Deci am o părere extra despre tine, tot respect pentru tine. Ajungem la sora lui Scobai, la Cristina Elena Grigoraș.
Nu știu dacă ascult manele ca și el, dar adică n-am nicio problemă cu chestia asta. Aia. E fată, e sociabil. E social, Da, asta cum? e, Contează, are zâmbetul pe buză, are fălcele, are și un sien bengos aici. Eu nu l-am văzut până acum, nu de mult și o cunosc de atâta timp. Nu Așa. l-am văzut deloc. Cine sunt tipele astea? Da. Să trecem peste, așa. Ajunge la Mădălina Lupuleasa. Probabil voi doi n-aveți nu să o Da. cunoașteți. Na, Eu o cunosc mai bine, e șefa de la 12B, parcă, 11D. șefă? Da. Ce? La școală, bă, Am văzut prieteni. și eu așa din privim. Bă, mi-a place. E roșu în obraz, am o părere foarte bună Eu despre ea. cred că depinde de timp. Lasă Dacă e prietenii. frig, Ajunge la Melania. La Cătănoaia? Cătănoaia. Dansatoare. Da, îmi place. Lasă. Da, e fel de... Sunt căcat. Au propriul lor, cum să zic, Propriul lor Dans. grup, nu? Grup. blog, da, dans. eu cred că au Bă, un ritual. Step up, Bă, până la urmă, nu știu cât o să Ritual, vedeți. nu ritual, Concepteanca prietenele noastră. noastre, sunt prietenele noastre, nu? Da, da. Da. Deci avem tot respectul pentru voi. Da, da, prieten, că au- Mă să aveți grijă de voi. Ajungem la Oana Cârjă. Bă, părerea mea despre Oana e una foarte bună. Bună. Corect. O fată Da. bună. Bă, e o fată, corect. Are o gropiță aici, probabil poate greșesc, dar nu mi-am cam bine. Dar e fată frumoasă, de treabă. Sper să aibă noroc în viață. Și cu Skoda și fără. Dar și fără, da. Ajunge la Cristi Furtun. Bă, Bă, eu nu știu. tu nu știi, nu? Nu. Nici Dar eu. tu? Cristi Furtun. O să nu cunoști pe Furțunel, bă, prietene. Bă, asta e omul de... Bă, Furțunel, te salut. La momentul de față, Știi cum e salut? 21, Cum mă salut și tu așa? ai 21 și 0 minute. Dar tu știu că tu am bei o bere, deci nu contează părerea mea, tu o știi, La oricum. masă la Viana, la masa numărul Nu 4. la Viviana, la Vitoria. La Vitoria, la masa numărul 4. cred. Să ai poftă, prietenaș. Păi cu Ana. Eu nu cunosc Nu pe știu. tipă. Nici eu. Roxana Negreanu. Roxana Nigrilean. Vecina ta, nu? E vecina mea, da? E Fată să frumoasă. ai grijă și să iei permisul. Să mă plimbi și pe mine cu mașina până Da, lângă prietenul ăsta al meu, numai părere de astea are, știi? Îți doresc tot bine, îți doresc tot binele din Eu nu știu la viață. cine a văzut chestia asta cu fete. Cu... Da, nu contează, nu, eu n-am făcut lucrul ăsta. Nici eu. El îți dorește tot binele din viață ca să se folosească și el de, dar nu mai contează. Auzi la el. E, adevăr. Andreea Cimpoieșu, da? Da. Bă, de la Vecina cine? mea. Fosta Asta e noastră noastră, fosta noastră coleguță. colegă, aveam o părere chiar foarte bună. Da, și acum o ai. Prima Și acum am. Și acum Și acum. am. Și acum am. Și o să fie. Da, e tipul sociabil, ai un prieten de treabă și tu ești de treabă. Manu. Ajunge la Manu. Bagă. Ajungem la Manuela, într-un El. cuvânt. Depinde de cum vreți să o luați. Vreau să las cu stânga sau cu dreapta sau cu dreapta. Nu, bă, dar bă, acum vorbim Alba despre Redețe. persoană, Manuela de pe Da, Facebook. de ce? Dar vă de ce insinuați alte lucruri, da? Lăsați stânga sau dreapta. Vorbim despre ea, În da? față. Bă, e o fată frumoasă, din punctul meu de vedere. Da. Așa? Și al meu. Și al tău? Da. Foarte bine. Așa, E așa. de treabă, e din bătei, toate sunt de bine. Ah, Din da? punctul meu de Are vedere, un par da. frumos și pot să zic. Da, mie îmi place părul, e creț așa. Daniel, te salutăm. Daniel, tot respectul, fii atent, dar ți-am Respectul. spus că am vorbit cu Edi și o zis că două planetari de, că am auzit că le-ai rupt așa de la golf, de la JJ, nu mai zicem. Așa și pe duminica viitoare să știi dansul ăla Care nu știi tot care nu Tinchelis. știi, care era pe scenă. Dar cum dracu se cheamă? Ah, Chelicata, da, să ai grijă. Dani. Dani, pe Dani Da, Ce nu. băiatul cu poze, eu îl cunosc mai bine. Da, E tu. super treabă și... Adică oricine la cunoaște nu cred că și-ar părea rău. Mai ales zic din aia dintre fete. Da. Mi-a zis să-i fac reclamă așa, deci... Nu. Glumeam. Toate fetele să apeleze la Dani, cât pentru poză, cât pentru alte lucruri manuale sau alte... Amuzant, orice, poți să fac rost de orice lucru. Da, chiar de orice? Manual Orice? sau... Așa, ajungem la Roxana Florinela. Bă, eu nu știu. Sau Nici eu. nici o bag. Nu știi zi? Nici Nu, eu. nu. Nici tu? Revenim mai târziu, dacă am sărit peste cineva, ne cerem scuze. Da. Ce păi și Sebastian. Sebastian. El e că fratele nostru, Că frate, că noi te salutăm că toți, să ai că o viață că frumoasă, să Alături. fii și să fii că iubit de toate Și căfetele. venim până la... până la mol. Până la Mars, Până la Cămul, la raion, Că- până la KFC. Mai da. Alexia. te salutăm. Mai Alexia pare o fată drăguță. Și era de treabă când am cunoscut-o. Bă, nu știu. Era. Claudița Bine. Corduneanu. Cu toate astea, dacă tot ne dăm păreri despre el, m-am gândit să ne facem videoblogger. Dar o să faci, da. Da. Ajungea la Claudița Corduneanu, e surioara lui sora mea. Surioara lui sora mea. Așa și zic ele, bă, că e surioară, știi, trebuie chestii. Prietena lui Sergiu. Nu mai știu, Bă, nu ea. cred că ea mea, cred că ea ta. Bă, lăsați. Acum n-are rost să Da. ne mai dăm de gol cine Acum. cum, așa, știi? Bun. Bă, Claudia glumește, e fată, e bună, mie îmi place.
Acum să nu vă gândiți că ajungem la cine știe ce. Ia, corect, voi niște lemne, așa, fie vagă. Mihai Diric, tot respectul boss pentru tine Da. și ai grijă de tine, că tipile astea sunt grozav de mă înțelegi. Să nu distrugă alte chestii. Tromeleagă. Spre nefolosirea lui. Ajungem la Oana Balan. Oana? O singur lucru am spus, nu? Lunca. Nu e adevărat. Nu? Cu toate că din Lunca am foarte mulți prieteni. Mă, dar eu, Bă, dar eu recunosc. dar eu jumătate de acolo, eu pot spune că am o părere chiar Bă, foarte dar tu ești bună. Luncășean, bă, prietene, bă. Jumătate de acolo. Bă, eu sunt de acord cu tine, dar contează. Eu am foarte mulți prieteni în Lunca și nu pot să zic decât de bine despre ei, știi? Dar nu, că nici că aș avea ceva de spus de rău. Oana e fată de Nu, dar treabă, eu n-am e spus nimic frumoasă rău, da, fata. corect. Iar vă certați? Nu e adevărat, noi nu ne certăm. Doar ne punem Așa mai Doar ne departe. punem Anastasia Scripcaru. Băi, Nu știu. Cu tot respectul pentru tine, dar nu știu. bine, poate mi-ai fi dat un like sau ai fi primit cât el și celălaltul de la tine. Ce să? Băi, ce să zic eu, răspunde. Da. Dat fiind faptul, noi intrăm într-o pauză, nu pentru publicitate și nici de alea lungi ca la Pro TV, dar revenim după reclame cu crima din primăveri.